Ce fericit-i Viorel. Oana, ai cadou, camera confesiune. Faci mișto de mine acum, nu? Se dau ea la o parte. Păi da, dar de la cine sunt? Mulțumesc, dar nu știu de la cine sunt. Bravo! Să trece pe nota de plată. Mulțumesc mult, dar nu știu de la cine sunt. Sunt doar cu un bilet cu iartă-mă. Circulați, vă rugăm. Mulțumesc mult! Oricine ai fi, mulțumesc mult! Dar nici nu știu cum să-l pun. Stăfuț, îmi spuneți și mie, vă rog frumos, de la cine sunt? Mersi. Mi s-a încins ăsta? Stai, cred că acum. Dar nu mai zic nimic la tine. Poți să zici oricine sunt prea bucuroasă. Eu zic că tu aveai grijă mult mai bine de Viorel și vă iubeați mult mai mult. I-a făcut cuplul la mișto. Te rog, să convingi. Nu mă așteptam că ne dă muzică. Super, și film și muzică. Nici mâncare nu mai trebuie. Stai, Cori, să iau asta. Asta am primit florile alea. Ai văzut? Bilețel, iartă-mă. Sunt de răhură că nu sunt de la Corfu. Nu, nu sunt de la... Da, nu sunt. Poate e de la fost. Pentru că ți-a discutat despre ea. A, și tot el îmi zice mie iartă-mă. Bă? Tot mie îmi zice iartă-mă. N-are logică. Păi cum are logică? Iartă-mă pentru trecut, eu știu. Păi tot eu, mai degrabă eu aș zice, frate. Tot el să mă ierte. După ce eu m-am combinat în emisiune. Iartă-mă că n-a, poate acum și-a dat seama că te-a pierdut soția. Da, eu cred că rup toți din minte acasă, nu, mai degrabă râd. Ia uite, noi o țineam așa și uite ce face ăsta. Bravo! Și ea figuri, nu știi cum eram eu acasă. La mine nu, și dacă ridica cineva tonul, eu gata, hai. Păi prima dată cum am despărțit de Viorel? Când mi-a zis prima dată, dă-i drumul. Pa! La revedere, nu mai vreau să aud. Da. A doua oară cum am despărțit? Mi-a zis nesimțită, pa! Și a treia oară... Nu știu, dar eu în relația mea n-am avut astfel de jigniri nesimțite și astea, nu
nu m-a făcut Traian în felul ăsta. Dar nu-i vorba Au de Traian. fost certuri, mi s-a zis că Dar nu-i da, vorba sunt de prea moale Traian. și așa, dar nu... E vorba că nicio femeie nu trebuie să fie Nu jignită. acceptă, exact. Oricum, oricine ai fi, mi-ai făcut ziua mai frumoasă. Mersi. Unde-i trenul? Nu știu cum, nu stau cu ochii după bărbat. Traian! Asta e prea puțin. Dar salata e așa mică, prea puțin. Da, Ce mai faci? Mărar. Mă, Doar o melodie? Dar vezi că e mărar proaspăt. Uite, de ăsta verde. am pus așa, acum. E un mărar proaspăt, am pus așa. De acum ce să mai fac? Da, doar o melodie? Exact. Poate era pentru mine, cu flori, cu tot. Exact. Nu știu de astea, nu cred. Poate. E posibil. Da. Dar cine îmi trimite dedicații flori cu melodii? Ce ai? Nu mai primit De nimeni până ce acum. nu? Păi poate a zis. Păi nu mai primit nimeni până acum, aș fi Nu eu prima. contează. Păi da, până Ce ar acum... mai fi? Păi dacă văd că nu mai dă. Trebuie să nu pierd. Da, ce-ar fi să te semnezi data viitoare? De așa zic. Florile au fost cu dedicație. Da. Bune? Da. Și norocoasă sunt. Vezi, mă, una caldă, una rece, Dumnezeu să închide o ușă, dar îți deschide un geam. Da, că Poate s-a stai oprit. să nu te opăresc. Ce-ai făcut așa? Percuțe! Nu stăpăm. Mulțumesc mult pentru dedicație! Feliz Navidad! Pentru că a fost dedicație pentru florile mele. În spatele canapelei, mă. Păi da. Mă miram eu și de alea, și de alea. Hai că pun și o picătură. Tranquila. A fost ca lumea filmul de azi. Mi-a plăcut. Da, au fost așa, A fost palpitant. psihologic. Ce se auze? Râdea Alina. And that's it fine. No. Ce-ar mai fi? De ce te-ai gândit la Acum asta? altfel. Că e și melodia. Știi că lui îi plăcea. Nu m-am gândit la asta. Acum a venit. Nu cred că ar fi așa. Ce face Grigore acolo? Face yoga?
să jucăm. Ia și o paletă. Ce? Vam, dar de ce? Dar ce, nu mai ai un câine scurt de coadă? Nu mai ai un câine scurt de coadă? Eu nu m-am gândit la asta. Și nici nu vreau să mă gândesc. Te joacă castel. Nu știu. Arată-le și vânători. Atât e puțin totuși. Cred că o să-l dai și pe celălalt. Ce mâncare faci, Gina? Fotofrăjit. Fotofrăjită așa? De ce? O să dea să terți. Știu că vă Îi mănânci singură pe tot? Da? Vrei? Dar poate vrea să-i facă țărânie și mă, ce ai cu fata? S-a făcut mai repede ai tăi. Ei sunt mai subțiri și am pus așa, știi? Și la mine sunt mai Uite. Da, vrei? Păi cred că le scot acum. Mai am un cartof. Ia. Ia să nu-ți vină apă în față. Da. Dar unde-i fundul pe care am tăiat? înăuntru acolo.
Am lăsat ca să... cuptorul, știi?